Câte cafele putem consuma în fiecare zi? Recomandarea specialiștilor este undeva la 3 cafele maxim, între 1 și 3 este ideal, adică 100-300 de miligrame de cafeină pe zi. Ne ajută foarte mult la concentrare, ne ajută la efortul fizic dacă facem sală sau sport înainte de sport. Deci ne ajută să ne concentrăm mai bine, să fim mult mai atenți. În schimb, dacă noi bem mai mult de 400 de miligrame de cafeină pe zi, s-ar putea să nu mai fie atât de benefică pentru noi, pentru că se creează acea toleranță la cafeină și nu ne mai ajută, nu mai face efectul așa cum ne-am dorit noi. Dar multe persoane se confruntă cu insomnii sau nu se odihnesc foarte bine seara pentru că consumă cafeaua după ora 2, ador, dar somnul nu e la fel de odihnitor. Așa că recomandarea este între 100 și 300 de miligrame pe zi, între 1 și 3 cafele, nu după amiază foarte târziu, că altfel ne perturbă somnul. Dacă vă confruntați cu iritație gastrică, vă recomand să nu consumați cafeaua pe stomacul gol.